Războaie, dezastre, descoperiri, mesaje din cer, totul pare desprins dintr-un film. Dar dacă toate aceste viziuni vor deveni realitate, suntem noi pregătiți? Sau ignorăm semnele, așa cum omenirea a făcut de atâtea ori în istorie? Concluzie. Baba Vanga și Nostradamus nu ne-au oferit doar un tablou al dezastrului, ci o alegere. Să repetăm greșelile sau să ne schimbăm cursul. Viitorul nu e doar scris în stele, este sculptat în fiecare decizie pe care o luăm astăzi. Dacă ai ajuns până aici, înseamnă că ceva din acest mesaj a rezonat cu tine. Abonează-te, dă like și distribuie acest video dacă vrei să afli și alte profeții uitate care ar putea deveni realitate chiar sub ochii noștri.